Bună și bine v-am găsit la episod normal, partea 5-a. Deci, să luăm și noi toate astea. Ce misiuni mai sunt ea? Ui! O căsuniță de ca lumea. Stai, ce trebuie să faci? Aoleu! 10 uinuri! Ce? Asta e? Acum. Ha. Un pic așa cu trei, că atunci când realizăm atacul, asta e, da, înainte. Hai să dăm sau cu ea, nu știu, în fine. Că da, că da. Hai, hai, hai. Nice. Nu, nu. Hai că da, vrea să-ți dea ultimata. Eu nu cred. Și mi-am făcut iar ultimata. Deci nu cred ce s-a întâmplat. Da, nu mai lasă. Ca lumea am făcut și Big Box aici. Ok. Cu cine să mai jucăm noi? Hai și cu Bibi. Hai și cu Bibi, da. Aici vreau să intru. La Siege. Vă dați seama ce bună ar fi? Oare cu Super
dă și robotul în spate ca ar fi prea ca lumea. Chiar ca lumea ar fi. Hop, hop, hop. La noi cred că e AFK. Acum nu mai e AFK, dar era AFK. Stați că voi reveni eu imediat. Așa am revenit. Nu știu de ce, nu mi-a mers să pornesc imediat filmarea. Că a trebuit să dau sunetul mai încet. Adică cred că puteam face asta și așa, dar totuși. În fine. Așa și trimiseseră robotul, dar asta e. Ok? Deci nu mă așteptam să le fac chestia aia. Nu te cred că nu i-am dat niciun hit. Da, în fine. I-am dat asta. Că le-am scăzut ceva. Nu! Ok. Bine, hai să-mi țin asta. Puțin. Da, așa nu se pune. Ne-a scăzut mai mult. Nici n-avea o să mai acționez, că da. Deci da. Cine să jucăm? Cu cine n-am mai jucat de mult? Eu, cam. Primul, am intrat din greșeală. Cu care nu prea m-am jucat. Adică nu m-am mai jucat de mult. Prea m-am mai jucat, da. Hotzone? Ca oricum am îndăvisem din greșeală. Da? Hai Hotzone atunci. E o variantă destul de bună, dar... Da, nu mă așteptam la mapă de asta. Nu! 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 Nu te cred! Dacă intri acolo, rămâi blocat. Nu te cred. La mapa aia rămâi blocat. Deci nu te cred. Nu rămâi blocat, că ai de alea. Deci da. Păi. Deci cam da. Știu ce le fac. Nu rămâi blocat nici chiar așa. Da, era ceva că rămâneai blocat. Hai că nu s-a așteptat. Nu, e pierdut și meciul ăsta, cred că. Da. Cred că pierd. Da. Mă mai și blochez acum. Deci da. Da. Da, mai. Deci da.
Da, da, nu știu cu cine să mai joc. Nu reușesc cu niciunul, ce doamne. Uite, solo. Hai la solo atunci. Cu Rico, ha. Rico. Ha. Să văd, reușesc să fac ceva cu Rico sau... Nu te cred! Uite că mă bag pe Spike. Cu atac automat. Nu cred. What? Deci nu mai pot! Nu mai pot! Îmi scad rău! Nu mai pot, scad prea rău. Prea rău scad. Da. Ce doamne! Da, nu știu cu cine să joc ca să nu mai scad și să cresc măcar. Nițel. Îl iau pe Nani că m-am enervat. Nu știu acum. Da, la grep. Ah. Ca lumea. Da, cred că e meci. Hai că cred că câștigăm de data asta. Da. Cu ăsta cred că are Brawl Pass, că parcă la Brawl Pass poți să ai nume așa colorat. Mai multe culori. Da. Ia. Da, am avut un pic de lag, nu știu de ce. Doamne, bulul ăla, deci nu cred. Ok. Nu, am distrus ăla, nu vreau să-l distrug pe ăla. Nu cred.
Deci nu cred ce răsucire am făcut acolo. Cam. Nu s-a dus iară. Reșităm, da? Nu am arăt. Ce-i pe ăla? Nu! Pierd meciul. Da, da, de ce m-am dus eu acolo? Nu trebuia să mă duc. Deci, da. Ok, și dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați. Și noi ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!